Salut, eu sunt Alin. Am mai făcut un intro înainte care nu a mers cum așteptam, scuzați că a intrat, vreau acum să o șterg. Deci, da, sunt Alin și ne vom întâlni foarte mult pe canalul ăsta, în sensul că o să fac gameplay-uri mai multe chiar, de mai multe feluri, cu prieteni, fără prieteni, single player review-uri și cred că o să încep cu primul, așa, niște Happy Wheels, niște Minecraft, Counter-Strike, chestii de la Steam, jocuri de la Steam și altele de câteva de genul, de să nu vă supărați dacă se mai întâmplă chestii. Eu o să văd, o să uploadez și pe alt canal ca să mai văd un pic valoarea videoclipurilor, o să fac teste pe ăla, deci să nu vă duceți pe el, că nu prea aveți ce vedeați, numai niște teste. Mă rog, da, asta e un fel de început și cam atât am avut de zis. Eu sunt Alin, vă urez o seară plăcută. Bye bye!